Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit pe canalul Gătește și Zâmbește! Astăzi pregătim piept de pui la cuptor cu stafide și cartofi aromați. Pentru această rețetă avem nevoie de piept de pui, miere, sos de soia, cimbru, usturoi, oțet balsamic, piper și stafide sau alte fructe uscate. Vom începe prin a pune toate ingredientele pentru marinarea puiului într-un tocător și le vom amesteca rapid. Acest pas îl puteți face și manual, eu am vrut doar să testez noua jucărie. Vom pune peste pieptul de pui sosul obținut și îl vom lăsa la frigider timp de 2 ore sau peste noapte. Dacă nu aveți timp să așteptați, îl puteți pune direct pe grătarul de la cuptor, stropind puiul cu puțin ulei înainte de a-l pune în cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ 30 de minute. Asta și în funcție de grosimea pieptului de pui. Dacă e mai subțire, e nevoie de doar 20 de minute. Între timp pregătim cartofii. I-am fiert în coajă și acum îi vom curăța și tăia cu bulețe. Vom pune într-o tigaie cu puțin ulei și vom prăji câteva minute. Adăugăm o lingură de unt și o linguriță de miere și lăsăm să se rumenească puțin. În acest timp tăiem cozile de ceapă verde și tocăm pătrunjelul mărunt. După aproximativ 10 minute, adăugăm condimentele, sarea, piperul și cimbrul, iar la final punem o lingură generoasă de oțet balsamic, adăugând ceapa verde, pătrunjelul și o mână de stafide. Dragii mei, cartofii și carnea noastră sunt gata. Combinația dulce acrișoară dintre miere, stafide și oțetul balsamic trebuie încercată. Nouă ne place mult. Carnea este fragedă și deși pieptul de pui este mai fad, dacă îl veți marina în acest mod, o să vă încânte papilele gustative. Sper că v-a plăcut rețeta de astăzi și că o veți încerca și voi. Noi ne vedem curând cu o rețetă dulce. Să trăiți frumos și să zâmbiți des. V-am pupat!